Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Cei 22 de la Valeta, sau mă rog, cât sunt, gruparea infracțională care punea la cale, sub conducerea lui Călin Georgescu și a lui Potra, o lovitură de stat în România, sunt anchetați, plâng, suspină, de asemenea Șoșoaca Ivanovici, Deana Ivanovici Șoșoaca, plânge și suspină ca o garofiță că este acuzat, are 11 infracțiuni sub 11 capete de acuzare pe numele lui Diana Ivanovici Șoșoacă și plânge și suspină că abuz. I s-a cerut ridicarea imunității, așa cum ați văzut ieri, din Parlamentul European. Cred că cei din Parlamentul European se bucură nespus de mult că o să scape de această Șoșoacă care efectiv a terfelit și a înjosit numele de Parlament European. Tot ceea ce făcea Șoșoacă efectiv era pe gustul și pe placul lui Putin. Cred că ăștia de la Kremlin, când Șoșoacă făcea câte un spectacol din ăsta grotesc cu masca aia, cu bodnița aia, sau când urla pe acolo prin Parlament întrerupând dezbaterile, ăștia din Parlament deschideau șampanii. Din Kremlinul deschidea șampanii acolo frumos și râdeau de noi. Cât de proști, se gândeau ei, sunt europenii să permită astfel de creaturi rupestre, pentru că Șoșoaca este o creatură din peșteră, mai mult ieșită din peșteră decât din civilizație, deci să le permită acestor, nu știu cum să le spun, ipochimeni, ca să nu-i jignesc, să facă spectacol la cel mai înalt nivel la Bruxelles. Iacă că s-a spart această bulă, s-a spart exact în fața lui Vladimirovici Putin și a tuturor celor care credeau că show-ul ăsta o să țină la nesfârșit și că europenii sunt proști. Nu o să mai fie nici Șoșoaca, nu o să mai fie nici Călin Georgescu, nici Potra, mă rog, o să fie, da. Am înțeles că a cerut azil în Federația Rusă, în Maica Rusie. Îl va primi probabil cu brațele deschise pentru că au nevoie de cioloveci. Dar treaba asta cu Șoșoaca nu s-a așteptat. Asta a fost așa o lovitură prin învăluire. Sigur că da, trebuia făcut de mai mult timp acest lucru. Nu trebuia lăsată Șoșoaca și Georgescu să zburde. Încă Georgescu zburdă pe câmpii, da. Le vine și socoteală, așa zic. În timpul ăsta, în Republica Moldova, este un spion, un spion sub acoperire. A fost infiltrat un nenic, ca să zic așa, care vreau să vă arăt așa, și apoi vă las și link în comentarii, dar vreau să vă arăt. Deși pentru astfel de clipuri au fost promise remunerări consistente, banii așa și nu au mai fost virați. Вообще мы платим бонусы на банковскую российскую карту, либо я отправляю эти бонусы двумя способами: криптой или напрямую на молдавскую карту. Pe 16 august, oamenii ademeniți de Ilan Șor cu $3.000 pe lună s-au adunat la un protest pe termen nedeterminat în scoarul Gării din Chișinău. Я, не дожидаясь прихода нашего к власти, уже сегодня заявляю, начиная с субботы. Potrivit Dianei Cearskaya, responsabilă de politehnologi și imagine la Moldova Mare, o schemă similară a funcționat și în primul tur al alegerilor prezidențiale din România, noiembrie 2024. Un detașament de 60... Bun. 5 luni sub acoperire, bani, propagandă și manipulare electorală. Vă las link în comentarii pentru că este un material foarte, foarte interesant de aproape 50 de minute care merită să-l vedeți. Da? Nu îl înglobăm acum în materialul de astăzi, dar las link în comentarii așa cum o fac de obicei.
Și acum trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Zelenski spune că memorandumul de la Budapesta a eșuat, Ucraina construiește o nouă arhitectură de securitate. Președintele Estoniei la ONU declară că Rusia vrea să remodeleze securitatea Europei pentru a se potrivi propriilor sale ambiții. Zelenski spune: Rusia lui Putin nu este nimic fără China. Foarte adevărat, foarte interesant materialul pe care îl dezbatem astăzi. Trump a spus că NATO ar trebui să doboare avioanele rusești care îi încalcă spațiul aerian. Nu vine să cred. Același Trump a declarat pe neașteptate că Ucraina va putea restitui toate teritoriile și poate chiar să meargă mai departe. Vă vine să credeți? Nici mie nu vine. Forțele armate ucrainene au atacat 2 instalații de infrastructură energetică rusești. Avem și imagini foarte sugestive în acest sens. Atac asupra poligonului de testare Molnico, Iskanders distrus și Panzer S-1 avariat de către forțele ucrainene. Acum are mult mai multă încredere în mine, spune Zelenski, în timp ce Trump își schimbă tonul față de Rusia. Da? La final discutăm despre hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale celor de la Deep State, dar nu înainte de a vă prezenta articolul Operatorii regimentului 412 SBS ucrainean, Nemesis, au lovit 2 sisteme de apărare aeriană Tor M2 folosind o soluție inovatoare. Vedem despre ce este vorba în acest material. Zelenski despre memorandumul de la Budapesta spune că este eșuat, Ucraina construiește o nouă arhitectură de securitate. Președintele a declarat că din moment ce memorandumul de la Budapesta a eșuat și a devenit vorbe goale, Ucraina construiește o nouă arhitectură de securitate. În timpul discursului său de la ONU, Zelenski spune că memorandumul de la Budapesta a menit să garanteze securitatea Ucrainei în schimbul renunțării la armele sale nucleare a eșuat. S-a dovedit că promisiunile internaționale se pot transforma în vorbe goale. De aceea, astăzi, împreună cu Regatul Unit, Franța și peste 30 de țări din coaliția noastră de voluntari, construim o nouă arhitectură de securitate. Contăm pe sprijinul de încredere al Statelor Unite. Potrivit lui Zelenski, garanțiile reale de securitate trebuie să devină o limită pe care Rusia nu o va mai putea depăși din nou. Foarte adevărat. Președintele Estoniei tot la ONU declară că Rusia vrea să remodeleze securitatea Europei pentru a se potrivi propriilor sale interese. Potrivit președintelui estonian Alar Karis, ultimele provocări ale Rusiei în spațiul aerian al Estoniei, Poloniei și României confirmă faptul că agresiunea Rusiei se extinde dincolo de Ucraina și vizează remodelarea securității europene pentru a se potrivi propriilor ambiții. Recentele încălcări ale spațiilor aeriene ale Estoniei, Poloniei și României de către Rusia reprezintă un pas suplimentar către escaladare și o reamintire dură a faptului că agresiunea Rusiei amenință nu doar Ucraina, ci securitatea întregii regiuni. În acest context, Karis a mulțumit tuturor celor peste 50 de țări care au numit acțiunile Rusiei periculoase, nesăbuite și care încalcă dreptul internațional. De asemenea, el a subliniat că liderul rus nu are niciun interes pentru pacea și securitate nici în Europa, nici în Ucraina. Karis a reamintit că Ucraina a fost de acord cu propunerea de armistițiu de 30 de zile în martie, în timp ce Rusia nu a arătat nimic, nicio propunere, nicio intenție de a face pace până în acest moment. Ucrainenii își apără cu curaj nu doar țara, ci și principiile fundamentale consacrate în Carta ONU, suveranitatea, independența și integritatea teritorială. Aceste principii nu sunt negociabile și nu pot fi compromise. Zelenski spune că Rusia lui Putin nu este nimic fără China. Da? Foarte adevărat. Acesta a declarat că China rămâne tăcută în loc să acționeze în beneficiul păcii în Ucraina, deși, după cum spune el, fără China, Rusia lui Putin nu este nimic. În același
în reuniune la nivel înalt a Consiliului de Securitate al ONU, Zelensky spune că China este reprezentată și aici la Consiliul de Securitate al ONU. Este un stat puternic de care Rusia este acum complet dependentă. Dacă China ar vrea cu adevărat ca acest război să se termine, ar putea obliga Moscova să oprească această invazie. Fără China, Rusia lui Putin este nimic. Însă China rămâne tăcută și distantă în loc să acționeze pentru pace. Deci foarte bun acest atac direct al lui Zelensky la adresa acestor comuniști din China. Zelensky a menționat că Statele Unite sunt prezente și la Consiliul de Securitate al ONU. Acesta este un stat puternic care ne susține apărarea. Întotdeauna am spus da fiecărei propunere a președintelui SUA de încetarea focului și negocieri cu Rusia pentru realizarea păcii. Dar Rusia a răspuns întotdeauna nu sau a încercat să deruteze pe toată lumea astfel încât nici măcar un armistițiu să nu se întâmple. Trump a spus că NATO ar trebui să doboare avioanele rusești care îi încalcă spațiul aerian. Acesta a declarat aceste lucruri reporterilor în timpul unei întâlniri cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky în marja adunării generale a ONU de la New York. Când a fost întrebat dacă țările alianței ar trebui să doboare aeronavele rusești care zboară în spațiul lor aerian, președintele SUA a răspuns da, cred că da. Comentariile sale vin în contextul dezbaterii din cadrul NATO după ce 3 avioane de vânătoare rusești MiG-31 au încălcat săptămâna trecută spațiul aerian al Estoniei. Să nu uităm și de cele 2 care au încălcat spațiul aerian al Poloniei. Întrebat dacă SUA ar sprijini aliații NATO în doborârea avioanelor rusești, adică cele care încalcă legea, Trump a spus că acest lucru va depinde de circumstanțe. Dar, știți, avem o relație puternică cu NATO. NATO a devenit mai activ când au trecut de la 2% la 5% din PIB pentru cheltuielile de apărare. A fost un mare semn de unitate, a spus acesta. Trump a declarat pe neașteptate că Ucraina va putea restitui toate teritoriile și poate chiar să meargă mai departe. Vă vine să credeți că declară Trump asemenea lucruri? Nici mie nu vine să cred. Președintele american Donald Trump consideră acum că Ucraina are șansa de a recâștiga controlul asupra teritoriului său în cadrul granițelor recunoscute la nivel internațional. Trump a declarat că înțelege pe deplin situația militară și economică din Ucraina și Rusia și consideră că Ucraina, cu sprijinul Uniunii Europene, are toate oportunitățile de a lupta, de a-și recupera întreg teritoriul în forma sa originală, cu timp, răbdare și sprijin financiar din partea Europei și în special a NATO. Restaurarea granițelor originale unde a început acest război este o opțiune foarte reală, de ce nu a adăugat el. Președintele SUA a continuat să scrie că Rusia a purtat inutil un război timp de 3 ani și jumătate, pe care o forță militară adevărată l-ar putea câștiga în mai puțin de o săptămână și că acest lucru făcea ca Rusia să pară un colos cu picioare de lut. Când locuitorii Moscovei și ai tuturor orașelor, comunelor și zonelor importante din Rusia vor afla ce se întâmplă cu adevărat în acest război, că este aproape imposibil pentru ei să obțină benzină din cauza cozilor lungi care se formează și a tuturor celorlalte lucruri care se întâmplă în economia lor de război, unde majoritatea banilor lor sunt cheltuiți luptând împotriva Ucrainei, care are un spirit grozav și se îmbunătățește. Doar Ucraina va putea să-și readucă țara la forma inițială și, cine știe, poate chiar să meargă mai departe, adăuga Trump. Hai să vedem noi o știre foarte interesantă, nu povești. Forțele armate ucrainene au atacat 2 instalații de infrastructură energetică rusești. Trupele de rachete și regimentul 14 a sistemelor fără pilot au lovit o stație principală de conducte petroliere și o instalație de furnizare a produselor petroliere din Belarus. Statul Major General al Forțelor Armate ale Ucrainei a raportat pagube aduse instalațiilor. În noaptea de 23 septembrie, unități ale forțelor de rachete și artilerie împreună cu
forțele sistemelor fără pilot au atacat dispeceratul de producție al liniei 8N din apropierea satului Neitopovici din regiunea Briansk. Statul Major General a raportat un atac confirmat asupra stației de pompare și compresare, urmat de un incendiu în zonă. Cu toate acestea, nu au fost furnizate dovezi foto sau video ale atacului. Hai să vedem totuși ce s-a întâmplat. Da, deci totuși instalația are o importanță strategică pentru transportul produselor petroliere de la rafinăriile din Belarus către Rusia și pentru furnizarea de produse petroliere Armatei Naționale Rusești de Ocupație, a declarat în raportul său Robert Brody, comandantul acestei unități. Este demn de remarcat faptul că forțele sistemelor fără pilot au atacat deja stația 8HN la sfârșitul lunii august. În acel moment, un incendiu de amploare a izbucnit pe teritoriul instalației ca urmare a exploziilor. Această instalație amestecă petrol cu conținut ridicat și scăzut de sulf din diferite zăcăminte pentru a forma petrolul Ural de calitate pentru export. Distrugerea infrastructurii petroliere a Rusiei cu 2 săptămâni mai devreme, aceeași unitate a atacat stația de pompare a petrolului din Vdorovo, din regiunea Vladimir. Din imaginile publicate a devenit cunoscut faptul că dronele au avariat rezervoarele folosite pentru depozitarea produselor petroliere și menținerea unei presiuni stabile în conducta de produse petroliere. Vedeți în această imagine aceste lucruri. Se știe că stația Vdorovo a furnizat combustibil motorină în regiune și în direcția conductei inelare de petrol din Moscova. De aia vedem tot mai des că rușii stau la cost de benzină, de motorină, de combustibil. Da? Pentru că 20 spre 5%, un sfert din producția rusească de petrol este compromisă datorită atacurilor ucrainene de succes cu drone. Atac asupra poligonului de testare Mălnică, Iskanders distrus și panțări S1 avariat. Ia să vedem o știre foarte interesantă pe care cei de la militar ne prezintă. În august 2025, forțele de apărare ale Ucrainei au atacat poligonul de antrenament militar Mălnică din teritoriul Krasnodar al Rusiei. Conform canalului Telegram Dossier of the Spy, atacul a fost executat folosind 14 drone de atac. Atacul asupra hangarului a distrus și avariat sisteme de rachete tactice Iskander-M. Potrivit analiștilor OSIN de la Saibor Boroșno, un lansator 9P-78 și 5 vehicule de transport și reîncărcare au fost avariate. Vedeți în această imagine acest lucru. Fiecare baterie de rachete are câte 2 lansatoare 9P-78 și 2 vehicule de transport și încărcare, respectiv 4 vehicule la nivel de divizie și 12 la nivel de brigadă. Sistemul de tunuri cu rachete aeriene Panzer S1, care trebuia să asigure apărarea aeriană a zonei, a fost de asemenea avariat. Pe lângă echipamentul militar, dronele au lovit depozitele și vehiculele. Acum are mult mai multă încredere în mine, spune Zelensky, în timp ce Trump își schimbă tonul față de Rusia. Președintele american Donald Trump are acum mult mai mare încredere în Kiev în urma lipsei de onestitate a președintelui rus Vladimir Putin, a declarat președintele Zelensky reporterilor pe 23 septembrie. Ce v-am tot spus eu, că minciuna și manipularea are picioare scurte. Adică pentru oamenii care vor să vadă și să înțeleagă. Exact așa. Trump își dă seama că a fost prostit, că a fost păcălit, a fost mințit de către Vladimir Putin. Treptat, Trump și-a dat seama că Putin pur și simplu împărtășea niște informații departe de adevăr de pe câmpul de luptă. Acum are mult mai mare încredere în mine datorită informațiilor pe care le dețin serviciile mele de informații, pe care le împărtășim cu partenerii noștri, a declarat Zelensky într-o conferință de presă. Iată o veste foarte bună. Operatorii regimentului 412 SBS Nemesis au lovit 2 sisteme rusești
de apărare aeriană Tor M2 folosind o soluție inovatoare. Fiecare dintre aceste sisteme antiaeriene rusești de rachete valorau câte 25 de milioane de dolari. Una dintre liniile frontului active, operatorii regimentului 412 Nemesis SBS au detectat și au atacat 2 sisteme inamice de rachete antiaeriene Tor M2. În urma atacului, o instalație a fost distrusă, iar cealaltă a fost grav avariată. Din păcate nu putem porni acest material, acest videoclip. Tor M2 este un sistem de apărare aeriană cu rază scurtă de acțiune utilizat de către ruși ca parte a unei apărări aeriene eșalonate pentru a proteja trupele și instalațiile de atacurile aeronavelor, rachetelor și dronelor ucrainene, precum și pentru a proteja sistemele de apărare aeriană cu rază medie și lungă de acțiune S-300, S-400. Raza de interceptare a țintelor aeriene este de până la 15 km. Costul noii instalații este de aproximativ 25 de milioane de dolari. Operatorii regimentului 412 au comis un alt knockout asupra inamicului folosind o soluție inovatoare, ale cărei detalii nu sunt dezvăluite, se arată în mesaj. Forțele de apărare ale Ucrainei au atacat ținte inamice în regiunile Brian, Samara și Crimea, ocupată temporar. Și acum trecem la ziua 1309 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 970 de militari, 2 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 43 de piese de artilerie, un lansator de rachete și, iată, 2 avioane. Este vorba probabil despre avioanele pe care vi le-am prezentat în materialul anterior, avioanele amfibii, aeronavele amfibii pe care ucrainenii le-au distrus în Crimea. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Hai să mai facem o... Așa, e ok. Observăm că în zona Hersonului n-au existat modificări ale fronturilor. Din păcate, vom vedea că în zona Zaporojie rușii avansează în continuare puțin câte puțin. A fost și vorba de un avans rusesc, zic eu, de aproximativ 10 km pătrați în această zonă a Novomihailovka și Berezove. Da? Se vede aceste pete hașurate în care rușii au avansat în ultimele 24 de ore. De asemenea, rușii au avut un avans minor către Ivanivka, vorbim despre aproximativ jumătate de kilometru până în, hai să zicem, 3 sferturi de kilometru. Mai mult nu, pentru că ne uităm tot timpul verificăm scara și trecem la zona Pokrovskului, așa cum se poate observa din această imagine, n-au existat modificări ale fronturilor. În Chasov Yar, Kupiansk, așa cum se poate observa, zona este stabilă. Frontul este stabil, nu zona. Zona frontului este stabilă, am vrut să spun. Și în regiunea Sumă, așa cum se poate observa din această imagine, rușii nu au avansat. Deci vorbim despre un avans în regiunea Zaporojie. Zaporojie în care rușii tot avansează în ultimul timp, puțin câte puțin. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 23 septembrie 2025 în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Președintele SUA Donald Trump și-a exprimat încrederea în capacitatea Ucrainei de a elibera pe deplin întregul teritoriu recunoscut la nivel internațional, pe care Rusia îl ocupă în prezent în urma unei întâlniri bilaterale cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky la adunarea generală a Națiunilor Unite.
Ministerul rus al apărării a recunoscut public intenția Rusiei de a avansa mai departe în regiunea Harkiv, în cazul în care forțele ruse ar cuceri orașul Kupiansk, susținând evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului cu privire la intenția operațională a Rusiei. Declarația Ministerului Apărării din 23 septembrie subminează afirmațiile repetate ale Rusiei, conform cărora principalul obiectiv militar și revendicările teritoriale ale Rusiei în Ucraina se limitează doar la regiunile Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Herson. Ministerul rus al apărării ar putea emite această declarație despre intenția operațională a Rusiei pentru a justifica operațiunile rusești în curs de desfășurare de a cuceri Kupiansk în fața societății ruse și a forțelor din prima linie. Forțele ucrainene au avansat recent în apropierea Borova, Novopavlivka și în zona tactică Dobropilea și în vestul regiunii Zaporozhye. Forțele ruse au avansat recent în nordul regiunii Harkiv și în zona tactică Konstantinivka, Druzhivka și în apropierea Siversk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Sumă, Harkov, Lugansk, Borova-Liman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Druzhivka, Dobropilea, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporozhye, orașul Zaporozhye și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!